Doamnelor și domnilor deputați, domnule președinte de ședință, titlul declarației mele politice de astăzi este Independența energetică, un deziderat european în contextul Fit for 55. În contextul politic actual, independența energetică este un deziderat pe care România împreună cu țările europene își propune să-l obțină, motiv pentru care votul privind legea offshore devine important din perspectiva resurselor care vor asigura o tranziție justă către țintele de decarbonare propuse prin Fit for 55, dar și prin reducerea dependenței de Rusia. Potențialul excepțional de gaze din Marea Neagră, de circa 200 de miliarde de metri cubi de gaz în total, dă posibilitatea României să devină un furnizor de securitate energetică regională. Cu ajutorul gazelor din Marea Neagră putem dezvolta capacități pe hidrogen, care ne-ar putea ajuta în tranziția către zero emisii de carbon. Trebuie să încurajăm investițiile în sectorul energetic, iar noi, parlamentarii, indiferent de culoarea politică, avem datoria să impulsionăm acest lucru, având în vedere prețurile la energie în creștere, un război la granițele României și o inflație foarte mare, care afectează pe fiecare cetățean din România. Nu trebuie să uităm eficiența energetică, un capitol important, atât pentru consumatorii casnici, cât și industriali, dar și economia, ca să treacă peste această criză energetică. Eficiența energetică, atât în sectorul construcțiilor, dar și în cel industrial, au rolul de a utiliza resursele existente și de a facilita trecerea către utilizarea de resurse regenerabile în funcție de zona geografică. Dezvoltarea capacităților de producție și stocarea energiei regenerabile, investițiile în domeniul industrial, care să permită utilizarea tehnologiilor nepoluante și cu un consum redus de energie, țin de parcursul pe care România și l-a asumat până în anul 2030. Fondurile alocate prin PNRR de 2,2 miliarde pentru renovare și reabilitare termică se dovedesc insuficiente în contextul în care solicitările către Ministerul Dezvoltării, Lucrărilor Publice și Administrației au determinat epuizarea acestora într-un timp scurt de la deschidere. România are un potențial uriaș să devină un furnizor de energie, întrucât dispune de resurse, personal calificat în domeniul energiei și centre de cercetare care să dezvolte proiecte importante. Îmi exprim încrederea că acest lucru este posibil numai printr-un dialog constructiv și asumat de către factorii politici cu reprezentanții producătorilor de energie, specialiștii în domeniul și mediul academic. Vă mulțumesc, Oana Osmen, deputatul SR București.